You only call me for a good time. Hang up when it's bad. Hate me on the weekends. Love me when you say... Hello, hello! Voi știți că eu sunt o mare fană a mersului la second și încurajez pe toată lumea să facă asta cel puțin o dată, să vadă dacă găsește chestii interesante, să-și acorde această oportunitate de a deschide ușa unui second și să intre acolo, să cotrobăie prin toate lucrurile frumoase pe care le găsiți. Așa cum voi v-ați obișnuit odată la ceva timp, pe canalul meu apare acest minunat unboxing, sau cum vreți să-i spuneți, această cotrobăială prin second. Și a apărut și de data asta cu mine, să știți că eu filmez acum după ce am ieșit din second, pentru că prima filmare, din păcate, am șters-o, pentru că a ieșit oribilă și am zis că n-are sens să vă dau ceva care e slab calitativ. Așa că eu deja am toate lucrurile aici și sunt cumpărate deja. Am fost norocoasă să găsesc în second exact ce mă așteptam să găsesc, adică o grămadă de lucruri faine. Și pentru că de fiecare dată când mă duc acolo, mă duc cu dorința asta de a descoperi și de a vedea lucruri pe care în mod normal în magazine nu prea le găsesc. Voi știți că pasiunea cu second-ul a început acum ceva timp și încă continuă, chiar dacă îmi cumpăr în prezent și haine din magazine, la fel cum cumpăram și înainte, din mall sau așa. Dar senzația pe care o ai în momentul în care cotrobăi și în momentul în care te duci acolo și cauți lucrurile nu se compară cu faptul că te duci și cum iei de pe umeraș un lucru și ți-l pui în coș. Nu se compară, deci dacă n-ați încercat, mergeți și încercați cel puțin o dată să căutați în second ceva. Nu vă puneți în cap, ce, pur și simplu mergeți, go with the flow. Puneți-vă eventual un minim pe care să-l consumați. Poate un 50 de lei și să vedeți câte lucruri interesante puteți să găsiți de 50 de lei. Eu de data asta mi-am pus o limită de 100 de lei și am găsit chestii care chiar și-au meritat toți bănuții. Sunt câteva care le-am luat și o să le dau înapoi pentru că nu îmi sunt bune. Asta se întâmplă în momentul în care cumperi ceva și nu probezi, pentru că nu am mai stat să le probez în magazin și din păcate sunt câteva chestii care nu mi se potrivesc, dar o să le vedeți pentru că vreau să vi le și filmez. Things that I usually don't. Find my way through the hotel.
the view she could see her building. Try to tell her I know, I feel it. Keep me floating, I'm on my bed. Slow me down when I'm living fast. Îmi pot cumpăra lucruri din second hand. Una dintre reguli este să îmi placă foarte mult produsul, pentru că am foarte multe haine pe care le-am cumpărat de-a lungul timpului, lucruri la care am renunțat între timp și așa mai departe. Pentru am cumpărat ceva din second, trebuie să mă cucerească. Trebuie să fie ceva unic, ceva ce să-mi placă, să-mi atragă atenția, să zic wow. Sau trebuie să fie ceva negru. Dacă e negru, clar, mi-a atras atenția. Dar dacă este vorba de ceva colorat sau așa, pur și simplu trebuie să-mi atragă atenția și să-mi placă foarte, foarte mult. Astfel încât să fiu 100% sigură că eu o să cumpăr treaba aia. Este unică și nu pot trăi fără ea. Deci dacă eu simt asta, gata, am luat-o, nu mai contează. Nu mai contează absolut nimic. Dacă eu mă imaginez deja într-o ținută cu ea, gata. Al doilea lucru important atunci când cumpăr ceva este să nu fie utilizat foarte mult. La ce mă refer când zic chestia asta? Să nu fie scămoșat, să nu fie rupt, să nu fie cusut. Încă o dată, mă refer să fie rupt, cusut și trimis așa. Să nu fie pătat. Uitați-vă foarte atent în momentul în care vă cumpărați bluze sau tricouri sau orice chestii de genul acesta. La sub braț să vedeți cum arată, pentru că dacă e foarte utilizat, atunci nu o să mai aveți ce să faceți cu el. Și mi s-a întâmplat de foarte multe ori să găsesc chestii care arătau foarte, foarte fain sau care erau superbe, dar care, din păcate, erau atât de uzate încât nu le mai puteai folosi decât, nu știu, cârpe de spălat geamuri. O altă chestie pe care eu mă uit, dar de care nu țin cont neapărat, este mărimea. Dacă eu știu că port 36-38, cam pe aici mă învârt, atunci încerc să-mi caut lucruri care să fie în mărimea mea. Dar dacă ceva ce mie mi se pare extraordinar superb și simt că trebuie să cumpăr treaba aia, mie mi se pune pata pe ea, eu o cumpăr și atunci o duc în cel mai rău caz la modificat, la o croitorie sau găsesc eu o soluție să o pot purta. S-a întâmplat de foarte multe ori să-mi cumpăr haine din second hand strict pentru o poză. Îmi imaginam o poză cu mine îmbrăcată în chestia aia, m-am dus, am cumpărat-o, am pozat-o și după aceea am rămas cu ea în dulap, ulterior am donat-o sau așa mai departe. Depinde foarte, foarte mult de ce intenții aveți voi cu hainele alea, cât doriți să le purtați, ce vreți să faceți cu ele pe mai departe. V-am zis, pentru mine hainele din second sunt o salvare în momentul în care
vreau să economisesc niște bani și eu nu investesc în haine, nu mi se pare neapărat o chestie care să mă ajute pe mine pe viitor, așa că încerc pe cât posibil să îmi limitez banii pe care îi sparg pe îmbrăcăminte. Bun. După ce mai uit eu, în primul rând mă uit că hainele să nu fie decolorate, mă uit că hainele să nu fie murdare, pentru că v-am zis, dacă sunt murdare și e o pată, nu poți să știi dacă se duce, nu se duce sau așa mai departe. Ce evit eu să cumpăr din second hand este vorba despre lenjerie intimă, aici mă refer strict la chiloți. Nu am cumpărat niciodată chiloți din second hand, chiar dacă am văzut chiloți cu etichetă, chiloți cu protecție, nu am cumpărat niciodată genul acesta de lenjerie din second. În schimb, am cumpărat sutiene din second și de fiecare dată când le-am cumpărat, mi-au fost extraordinar de bune și au fost super calitative. Nu am găsit niciunde haine care să fie, sau sutiene care să fie așa de bune cum am găsit în second hand și asta pentru mine a fost mind-blowing, nu înțeleg de ce. Bun, și din nou n-am cumpărat șosete niciodată din second, fără niciun motiv neapărat, pur și simplu șosetele nu au fost o prioritate pentru mine. Ce găsiți în second hand dacă vreți să mergeți să cumpărați și sunt foarte, foarte faine, sunt curelele pe care le găsiți într-o grămadă de modele și am găsit curele superbisime de-a lungul timpului în second hand. Eu nu țin minte să-mi fi cumpărat vreodată o curea nouă, nu țin minte, toate curele mele au fost cumpărate din second. Și au și ținut, tati, au ținut super mult. Din nou, pălării și chestii de genul ăsta, vă cumpărați din second, o să găsiți niște chestii superbe. Ideea este să nu vi le puneți în cap așa când le găsiți acolo. Nu știu, am eu o treabă, poate sunt puțin obsedată, dar mi-e foarte frică de păduchi. Și atunci încerc să evit să pun pe cap tot felul de chestii, fără să le spăl înainte. Așa, cumpăr cel mai puțin din second hand, lenjerie de pat. Chiar dacă sunt foarte multe lenjerii de pat, am evitat să cumpăr lenjerii din second fără niciun motiv. De obicei e foarte greu să găsești tot ansamblul patului și pilotă și plapumă și pernă și așa mai departe și atunci decât să fac o lenjerie de pat din 100 de piese, prefer să nu cumpăr. Dar dacă ar fi să găsesc lenjerii de pat în second hand, cu siguranță m-aș duce și aș cumpăra. Altceva, ce cumpăr cel mai des din second? Cumpăr tricouri, foarte multe, pentru că mi se pare că e super lezinat să iei un tricou 4 lei, 5 lei și 10 lei dacă e. Așa, și cele mai multe le-am găsit super, super calitative. Iau bluze foarte multe din second hand, mi-am luat pantaloni de-a lungul timpului, fuste, rochii. Ce găsesc cel mai puțin în second hand? Gecile, se găsesc destul de greu în second. Nu am găsit geci care să-mi placă mie și atunci am evitat să cumpăr geci. Nu cumpăr niciodată încălțăminte din second hand și o să vă spun și de ce. Nu am neapărat o problemă cu încălțămintea second hand sau chestii de genul ăsta. Nu cumpăr încălțăminte din second hand pentru că mi este foarte frică de ciuperci la picioare, la unghii care se fac și știu că taică mi-a luat genul ăsta de ciupercă dintr-un opuc când era în armată și mi-a rămas cumva chestia asta în cap că na, se pot întâmpla chestii, cineva poate a avut ceva la picior și eu știu cum se transmit lucrurile astea, nici nu vreau să știu. Pur și simplu evit să cumpăr încălțăminte din second hand fix din cauza asta. Acum dacă sunt eu paranoică sau nu, nu știu ce să zic. Pur și simplu pentru mine asta e limita. Nu cumpăr chiloți, nu cumpăr pantaloni, nu cumpăr pantofi și cam asta ar fi. În rest, orice se nimerește în second hand și îmi place, am luat. Inclusiv costume de baie, să știți că am o întreagă colecție de costume de baie second, dar alea au o anumită o anumită chestie prin care trec în momentul în care eu mă duc să le cumpăr. Deci am cumpărat costumul de baie, o să vedeți că și în unboxing-ul ăsta, în haul-ul ăsta am cumpărat un costum de baie. Ideea este așa, îl cumpăr, îl fierb, îl bag la spălat, îl mai spăl o dată după ce se usucă și de-abia după îl port. Asta este chestia pe care o fac eu cu costumele de baie.
pe care le iau din second hand și nu iau orice fel de costum de baie, trebuie neapărat să aibă protecția aia acolo sau dacă nu să fie cel puțin cu etichetă că a fost nou sau neimportat. Bun. Nu mai stau mult să povestesc cu voi pentru că interesul este să fie un video scurt și concis cu hainele pe care le-am găsit la second hand, așa că o să vi le prezint fix în momentul acesta, le luăm pe rând, povestim puțin despre ele și după le probăm. Pentru că tot am vorbit despre costume de baie, o să încep exact cu acest costum de baie pe care l-am găsit în second hand. Este vorba despre un costum de baie foarte, foarte colorat, cu acest turcoaz albastru frumos prin el și cu tot felul de imprimeuri drăguțe. Lateralele le are exact așa cum vedeți, cu niște ațe care se închid în partea de jos. Aici avem un kilot care este înspre tanga, dar nu chiar tanga. Nu știu ce firmă este, Rigi este firma. Așa, în partea aceasta avem cupele care vin cu acest susținător sau nu știu cum să-i spunem. Eu ăsta o să-l dau jos pentru că eu nu mai am nevoie de ceva ce să mai țină ce am deja. Sper să-mi fie bun, nu l-am probat, nu știu dacă se potrivește pe sânul meu, dar o să vedem în momentele care urmează. După cum puteți observa, are spatele gol, opa, în mare parte destul de decupat și arată foarte, foarte bine. Nou-nouț, ca și când n-a fost purtat niciodată. V-am zis, o să-l probez cu o pereche de kilo de dedesubt ca să nu avem probleme și vă arăt și cum arată pe mine. Ăsta a fost 10 lei și eu zic că merită să stea în colecția mea de costume de baie. Bun, mergem mai departe cu o cămașă absolut superbă pe care am luat-o și este așa pastel pe care o ador. Vine cu mânecă așa scurtă, puțin lărguță, cu aceste întărituri aici la umeri, care arată umerii așa mai forțoși, cu detaliile astea superbe, să vedem dacă focalizează, așa, cu detaliile astea superbe la năsturaș. În partea de jos vine, teoretic, ea ar trebui să stea cumva strâmtă. Eu așa mi-o imaginez. Iar, din păcate, ea nu stă strâmtă, dar eu am să o păstrez doar pentru faptul că este așa de colorată și de îmbulinată. Îmi place foarte mult. Asta a fost vreo 7 lei. Material așa de vară, cred că este unul răcoros, din câte îmi dau eu seama, și cred că se potrivește foarte bine în perioada aia în care îți iei o pereche de blugi pe tine și îți iei o cămașă rapid și ai ieșit din casă. Cam așa îmi imaginez eu ținuta asta. Mai departe, vă duc la o fustă absolut divină pe care am cumpărat-o și de care sunt foarte mândră. A fost 15 lei sau pe acolo pe undeva. Este de la Adidas. Este una dintre achizițiile de care sunt foarte mândră, pentru că nu mă așteptam să o găsesc așa. Era o zi în care marfa deja era redusă și cumva nu se mai găseau chestii așa de multe. Ea vine cumva parte peste parte, iar în partea de jos, unde Dumnezeule mare, cred că aici, are și sigla de la Adidas. Este foarte, uite aici, este curată, nu este folosită, nu este purtată. Ce mă deranjează puțin, puțin, puțin pe mine la chestia asta este că e transparentă. Nu știu cum o să o port, dar eu o vreau. O vreau în viața mea. Are și, bineînțeles, buzunăraș. Și aici, și în partea cealaltă. E ceva de vis. Îi, pur și simplu, mă imaginez Simona Halep jucând tenis cu fusta asta pe mine. Bun, merg mai departe cu un alt tricou, bluziță, nu știu cum, unde se notadeza, e tricou, așa, hai să-i spunem tricou. În ăsta am avut niște speranțe, dar speranțele mi-au fost năruite în momentul în care am ajuns acasă și l-am probat, pentru că
El e foarte simplu, dar eu am văzut în spate aceste chestii care se trag și m-am gândit eu așa în mintea mea, bă, dacă astea se trag, voi vă dați seama ce frumos se cambrează așa pe corp și vine așa pe talie și subțiază talia și toate cele. Na, vreți să știți ce s-a întâmplat? Am mers acasă și mi-am dat seama că am tras de astea și nu se întâmplă absolut nimic. Se strânge puțin în spate, dar în față nu se strânge deloc. Și arată urât. Ăsta, mă gândesc să-l duc înapoi, să-mi iau altceva, a fost vreo 6 lei și ăsta nu este genul meu, nu-mi place. Dacă se strângea pe corp, aveam cu totul alte planuri cu el, așa, pentru că nu se strânge. O să vedeți când îl iau pe mine că arată oribil, am renunțat la ideea să îl păstrez, pentru că aș face-o efectiv degeaba. Mergem mai departe cu o bluziță foarte frumoasă, care mie mi-a atras atenția de când am văzut-o. Este genul acesta, un fel de... mă duce cu gândul la femeile de prin Mexic, așa, un pic. E foarte... Na bine, ea vine, că e un crop top, de fapt. Și vine așa frumos în talie, îți acoperă sânii, în principiu că asta e important. Nu știu ce firmă e, pentru că eticheta e tăiată. Și a fost 10 lei. Perfect pentru la vară, când vrei să ieși afară, să fie bine. Să-ți fie acoperite părțile, dar să nu fii foarte, foarte îmbrăcată. Am cu o rochiță portocalie, care mie mi-a atras atenția de când am văzut-o și am zis, na bine, te vreau în echipa mea pentru că tu ești superbă. Arată cam așa. Nu știu firma, nu știu care, cine sunt domnii. Este dintr-un material de genul ăsta. Vedeți? Cu liniile alea subțire prin el. E foarte lungă, vine aproape de glezne. Superbă! Superbă din toate punctele de vedere, sunt îndrăgostită de ea. N-am ce să zic, a fost vreo 15 lei. Absolut divină, absolut extraordinară. Asta mi-aduce aminte exact de vară. Eu am început să port portocaliu. Mă văd purtând portocaliu la vară. Și asta, clar, trebuie să facă parte din dulapul meu. Indiferent de ce s-a întâmplat pe lumea asta. Vouă vi se întâmplă să aveți la un moment dat o fixație ori pe o anumită culoare, ori pe o anumită haină, ori pe un anumit stil și pur și simplu să o tot ardeți îmbrăcați așa. Na, așa mi se întâmplă mie cu rochile. Mie dacă se pune pata pe o rochie sau pe rochie în general, o țin o lună de zile în rochie non-stop cât se poate. Dacă mi se pune pata pe fuste, iarăși o țin cu fuste. Dacă mi se pune pata pe portocaliu, o să-mi cumpăr o grămadă de chestii portocalii. Nu știu dacă sunt singura nebună, dar eu când am văzut asta, m-am gândit direct la o ținută cu o geacă de piele neagră, cu asta, cu niște tenis negri în picioare. Mi-am făcut niște filme, totuși. Bun, și ultima chestie pe care am cumpărat-o din Second este, de fapt, un dupies, sau cum vreți voi să spuneți, un costum de nănașă. Costumul ăsta, mă gândesc să, dacă îl păstrez sau nu, și mă gândesc dacă îl păstrez, trebuie să-l duc la modificat, pentru că el arată cam așa. E lung dintr-o catifea, puțin crăpat pe picior. Aș fi vrut să fie puțin mai mult crăpat pe picior, dar dacă îl păstrez, atunci o să trească să-l duc, să-l tai până sus, să fie crăpătura și aici să fie strâns în talie, pentru că mi este larg. Din păcate. Bun. Și sacoul ne spune că uitați-vă și voi ce sexy sunteți, domnișoară, dacă vă îmbrăcați în negru catifea. Asta îmi transmite mie treaba asta. Am postat și pe Instagram atunci, am întrebat unde mă pot înscrie în clubul femeilor singure și pline de bani, pentru că asta mi inspiră genul ăsta de costum de catifea, așa. Foarte frumos, foarte, foarte frumos, neatins, nepurtat, absolut divin. Nu știu dacă să-l păstrez sau nu. Aștept să-mi scrieți și voi în comentarii dacă vă place, dacă vedeți cumva modificarea pe care vreau eu să o fac în el și, I don't know, să vedem împreună dacă funcționează sau nu genul ăsta de costum și pentru mine, dacă nu o să-l trimit înapoi. Ăsta a fost vreo 30 de lei, nu-mi pare rău că am dat banii pe el, pur și simplu, dacă se poate modifica, îl modific, dacă nu, o să îmi cumpăr altceva de banii ăia. Asta e tot ce am cumpărat eu din second hand. Nu o să lungesc foarte mult. Vreau să vă mulțumesc că ați rămas până acum aici. Eu mă duc să provez hainele, vi le arăt. Nu mai povestim foarte multe. Să spuneți ce vă place din ce am cumpărat, ce nu vă place, ce ați vrea să vedeți în viitor. Vă pup, aveți grijă de voi și nu uitați că orice haină salvată este o haină fericită, așa că mergeți și cumpărați din second, că sunt chestii
pentru toată lumea și pentru toate gusturile acolo. Pupici! You only call me for a good time. Hang up when it's bad. Hate me on the weekends. Love me when you're sad. Run in your mouth, I can't figure it out. All of this stress thing is killing me now. Everything you say just plays inside my head. Like na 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 na. Do you hate me? What time are you coming home? I was just checking your phone. Please don't be mad, I was alone. You say get away from me. I just locked up the front door. I hope you find just what you're looking for. Got morning texts from you, but you never tell me goodnight. You got me all confused. Something just ain't feeling right. Please don't make this harder than it has to be. So might you cool it? You only call me for a good time. Hang up when it's bad. Hate me on the weekends. Love me when you're sad. Run in your mouth, I can't figure it out. All of this stress thing is killing me now. Everything you say just plays inside my head. Like na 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 na. From cold to hot, I might turn my feelings off. This relationship need more than God. And I love it when you cry for me, but I love it more when you hating me. Morning texts from you, but you never tell me goodnight. You got me all confused. Something just ain't feeling right. Please don't make this harder.